Imaginează-ți cum ar fi dacă toată lumea s-ar opri în loc. Nu mult, doar un moment. Lumea în care m-am născut s-a oprit mai mult de un moment. Dar nu cum ți-ai imagina. Ăsta nu e science fiction. E realitatea în care au trăit părinții mei. De unde a pornit totul? De la ei, de la liderii lumii. Pentru că după decenii de ales răul cel mai mic, încet, încet oamenii s-au săturat. S-au săturat să facă alegeri doar ca să li se demonstreze că au ales greșit. Și asta nu e tot. Înainte de marile proteste, lumea trăia bine, mersi. Ai putea crede că libertatea de a alege e un lucru bun, dar gândește-te puțin. Ce înseamnă, de fapt, libertatea? Oamenii aveau atât de multe alegeri de făcut, încât au devenit sufocați de ele. În grupuri mici și apoi din ce în ce mai mari, oamenii au refuzat să mai facă alegeri. Apoi au avut loc cele mai mari proteste ale secolului și din ce în ce mai mulți oameni s-au convins că omenirea are nevoie de o schimbare. Așa s-a născut cea mai avansată inteligență artificială din lume, o tehnologie la care s-a lucrat ani în șir. Primul lucru pe care l-a făcut a fost să analizeze istoria omenirii. Concluzia sa a fost simplă. Oamenii nu fac față presiunii de a lua decizii. Nu a fost nevoie de legi care să interzică luarea deciziilor în afara sistemului nou. Oamenii pur și simplu au acceptat faptul că doar așa pot avea un viitor mai bun. Random Assignment Directive Unit sau RADU este exact opusul nostru. Calculat, hotărât și rece. În scurt timp, Radu a trecut de la decizii importante la alegerea outfiturilor oamenilor. Nimeni nu a contestat tranziția. Oamenii pur și simplu erau fericiți că au scăpat de presiunea alegerilor. Era nevoie de o schimbare. Și schimbarea s-a simțit de-a lungul timpului. În câțiva ani, lumea s-a stabilizat. Apoi, a început să evolueze. Părinții mei au acceptat imediat randomizarea. Poate pentru că au avut noroc din prima. Au fost randomizați într-o casă nouă, apoi la joburi care le plăceau, au înțeles că viața e mai bună dacă nu trebuie să faci alegeri. În același spirit m-au crescut și pe mine. Când eram mică, am început să desenez. Nu prea mă jucam cu copiii de vârsta mea. În mintea mea erau numai culori și peisaje. Am trăit mereu random și totul a fost bine. Mâine încep facultatea. Am intrat, evident, la specializarea pe care mi-o doream. E genul de loc unde trebuie să vii zilnic. Puțin o mai aleg în ziua de azi. Majoritatea învață la distanță. N-am emoții. Totul e random, deci o să fie bine. Nice.
3 luni de facultate nu am vorbit cu foarte mulți oameni. Bine, nici n-am fost randomizată la vreo activitate care presupunea socializare. Până într-o zi când... Scuze! Wow! Cărți! N-am mai văzut așa ceva de mult timp. Scuze, trebuie să plec la seminar. I left you in a state of grace. Another time, another place. Now I've nothing left to say. I lost my way. Lumea e în anarhie pentru că Toma și-a tăiat un pic blugii. Cred că e o eroare. Comanda vine de la Radu. Păi atunci este perfect. Ne vedem în 2 ore?